tot ucenici de pistolar, Alain și Cuthbert, Alain. Am ajuns la cartea numărul 4 din seria Turnul Întunecat al lui Stephen King. Vrăjitorul și globul de cristal e un fel de ori o iubești. Vrăjitorul și globul de cristal e un fel de ori o iubești, ori o urăști. Eu personal, ca să vă zic, o iubesc. Dar, da, majoritatea așa o cataloghează. Ori e cartea preferată din Turnul Întunecat, ori nu înțeleg de ce trebuie să se întoarcă în trecut și nu empatizează cu Roland, flăcău de 15 ani, sau cât are în cartea asta. Nu prea există un la mijloc pentru această carte. Vrăjitorul și globul de cristal nu e nici de cum o poveste pentru copii, deși are inserate în părți aduceri la Vrăjitorul din Oz. A patra carte din seria Turnul Întunecat al lui King este cât se poate de serioasă, la fel ca și primele 3. Ce pot să vă spun fără să intru în detalii în această recenzie este că, în sfârșit, aflăm câte ceva despre lumea pistolarului nostru, lumea care a mers mai departe, dar noi aflăm puțin din ea chiar înainte ca aceasta să meargă mai departe. Mai exact înainte cu vreo 2 ani. Mă bucură să găsesc în sfârșit niște logică în setting-ul lui King. Cartea începe unde s-a terminat numărul 3 și anume Ținuturile Pustii, însă nu duce foarte mult firul narrativ actual mai departe. În schimb, 90% din carte ne întoarcem în timp, în copilăria, dacă putem spune așa, a lui Roland, imediat după ce a devenit pistolar și aflăm unul din cele mai însemnate evenimente din viața lui. Povestea este superbă, deși un timp poate pare înceată, nu este, în umila mea opinie. Este din nou o carte mai bună decât precedenta din serie și sunt curios dacă o vom ține tot așa. Nu cred că are rost să mai zic că da, citiți și această carte, mergeți mai departe cu seria că nu veți fi dezamăgiți, mai ales dacă ați citit deja primele 3 și probabil mulți dintre voi aveți toată seria cumpărată. Până aici merită investit timpul, zic eu. În momentul când fac acest clip am citit toate cărțile, dar nu vă voi da spoiler acum dacă merită sau nu următoarele. Veți vedea în următoarele clipuri. Trecem mai departe la rezumat. Eu nu aș putea să vă includ aici atâtea detalii câte sunt în carte și ați pierde mult din esența lui King și detaliile care fac cartea atât de bună dacă nu o citiți. În sfârșit, am vorbit prea mult fără sens, hai să trecem la carte. Acțiunea se continuă imediat după sfârșitul Ținuturilor Pustii. Catetul nostru este monou Blaine și se duelează cu acesta înghicitori. Deși în carte această parte este mai lungă decât v-ați fi așteptat, ideea generală este că după ce au tot spus tot felul de ghicitori inteligente, cel care îl înfrânge pe Blaine este Eddie și reușește să facă asta spunându-i ghicitori tâmpite de copii fără sens. Blaine face scurt circuit și astfel este înfrânt. Nu reușește să oprească la timp în siguranță, însă deși trenul face accident la capăt de linie, ai noștri scapă cu câteva zgârieturi. Ajunși în Topeka, aceștia observă că este un oraș leit cu orașul din Kansas, America. Însă, dintr-o altă lume, deoarece orașul este pustiu. Dintr-un ziar găsit în oraș, aceștia află că este pustiu din cauza unei pandemii care a omorât pe toată lumea în scurt timp. Înainte să intre în oraș, aceștia aud un sunet ca și sunetul mișcării unei foi subțiri de metal, așa o descrie King. Sau, cum o descrie Suzana în carte, ca și cum cineva ar cânta la un fierăstrău manual din metal. Roland le explică că aceasta se numește deșirare și că este de fapt o zonă unde realitatea a fost erodată cumva. Deșirarea în desenul meu este această linie hașurată. Mă rog, așa mi-am imaginat-o eu. Însă, înainte să le explice chestia asta cu deșirarea, după ce s-au dat jos din tren, Roland a fost luat prin surprindere, auzând acest sunet și companionii lui l-au surprins blocat ca o stană de piatră, plângând. Acesta evident și-a amintit ceva din trecutul lui, ceva tulburător și le promite că le va povesti când va fi cazul. Cazul va fi mai repede decât vă așteptați, pentru că de fapt, cum am zis, 90% din carte este formată din această amintire a lui Roland. Povestea în poveste. Să revenim puțin în prezent, să zic așa, catetul nostru intră în oraș cu scopul de a-l traversa pentru a ajunge din nou pe calea grinzii, deoarece o pierduseră cât erau în tren. Ei simțeau că trebuie să treacă prin oraș pentru a o regăsi. Așadar, pornesc la drum, găsesc ziarul despre care v-am zis puțin mai devreme, își dau seama că aceasta nu era lumea lui Suzana, Jake sau Eddie, ci una foarte similară și erau cumva mai liniștiți. De asemenea, au găsit un nou scaun cu rotile pentru Suzana, unul mult mai ușor și modern. Au luat-o apoi pe autostradă, trecând cumva printre deșirări, să zic așa, care sunt desenate aici. Această deșirare era în jurul lor, dar ei practic erau safe pe drum. Astfel, au reușit să parcurgă o anumită distanță pe autostradă până când în zare, pe mijlocul autostrăzii, se zărea un palat de cristal, aducere la Vrăjitorul din Oz. Aceștia începeau să se apropie de palat și Roland credea că nu este un semn bun. În noaptea înainte să ajungă la palat, Roland le povestește ce se întâmplase acum mult timp în Megis.
Acesta începe povestindu-le din nou momentul când sfătuitorul tatălui său, Martin, o seduse pe mama lui și voise ca Roland să descopere acest lucru ca să-l determine pe acesta să facă ceva nesăbuit, precum să-l provoace pe mentorul său și anume pe Cord. Martin făcuse acest lucru crezând că Roland nu va supraviețui, deoarece niciun puș de 14 ani nu încercase vreodată să devină pistolar așa de tânăr. Pentru a deveni pistolar trebuie să-ți înfrângi maestru, să zic așa. Roland a reușit, spre surprinderea tuturor, chiar și a maestrului care a rămas cu răni grave. Astfel, acesta a devenit pistolar la doar 14 ani, cel mai tânăr pistolar. În acea seară, Roland a noptat într-un bordel petrecându-și noaptea cu o prostituată. A doua zi se trezește cu tatăl său acolo, foarte dezamăgit de Roland. Îi spuse că știa de aventura mamei sale de 2 ani și știa că Martin este un trădător. Martin îi pusese gând rău lui Roland și acesta căzuse în plasă. Tatăl său se gândise că Martin va încerca acum o altă metodă ca să-l omoare, așa că îl trimisese pe acesta, împreună cu 2 prieteni ai săi, tot ucenici de pistolar, Alain și Cuthbert, Alain și Cuthbert, într-un oraș numit Hambry, un oraș loial afiliației din baronia Megis. Megis practic este Mexic, iar afiliația este organizația bună, să zicem așa, din povestea noastră și din lumea lui Roland. Aici începe adevărata noastră poveste din poveste. Acesta este Megis. Aceștia sunt ai noștri 3 care merg în Megis. Ok, ați înțeles. Sunt multe personaje noi introduse în poveste și foarte multe salturi de la o poveste la alta. Eu nu voi face aceste salturi, voi încerca cumva să vă spun povestea din Megis cât se poate de cursiv. Povestea începe cu vrăjitoarea orașului numită Rea, care o așteaptă pe Susan Delgado. Rea este o vrăjitoare rea, după cum îi spune și numele, și are în grijă un glob de cristal primit de la 3 vânători ai coșciugului, un fel de mercenari ajunși în oraș. Vom vorbi puțin mai târziu de acești 3 mercenari. Vrăjitoarea Rea, care o așteaptă pe Susan, fata de 16 ani din oraș, concubina promisă primarului Thorin. Aceasta este virgină și a fost trimisă la vrăjitoare pentru a verifica acest lucru pentru primar. Susan a încheiat prin mătușa ei, Cordelia, un târg cu primarul și cancelarul acestuia, Kimba Rimmer, cancelar care conduce de fapt din umbră orașul, să primească ceva proprietăți, cai și bani în schimbul concubinajului cu primarul Thorin și a-i oferi acestuia un copil. Soția primarului nu a putut să-i ofere un copil. Tatăl lui Susan Delgado a murit într-un accident, strivit de calul său aparent, de aceea este nevoie ca aceasta să facă acest târg, convinsă de mătușa ei Cordelia. Revenind la vizita noastră nocturnă de la vrăjitoarea Rea, cele două se hârjonesc și nu se prea plac. Rea cumva e deranjată că tânăra a venit mai devreme și ea dorea să se uite în globul de cristal primit spre păstrare, iar tânăra e deranjată de comportamentul urât al vrăjitoarei. Când Susan e trimisă în curte să taie niște lemne, o spionează pe vrăjitoare pe geam și aproape o vede uitându-se în globul de cristal. O vede pe vrăjitoare vrăjită de ceva anume și o lumină roz în încăpere. Într-un final, Rea o acceptă pe Susan ca și pură și dă un bilet de conformitate pe care să-l dea la primar, însă le interzice să aibă relații sexuale până după seceriș. Secerișul este practic anul nou, adică cam 3 luni din momentul respectiv. Dar, înainte să o lase să plece, o hipnotizează pe tânără și dă o comandă pe care noi nu o aflăm în acest moment. Tânăra pleacă iar la drum spre casă și se întâlnește cu tânărul dragul nostru Roland la 14 ani, care acum își pune Will Dearborn în acest oraș, ca să nu fie descoperit evident. Acesta nu o lasă să meargă pe jos de la casa vrăjitoarei, care este practic departe de oraș, și pe drum se împrietene, să zic așa. Amândoi se îndrăgostesc unul de altul, deși nu prea vor să recunoască. Roland îi povestește motivul pentru care el și cei 2 prieteni ai lui, care nu sunt de față, sunt în oraș. Motivul pe care îl comunică lui Susan este că au venit pedepsiți de tații lor pentru anume boacăne să numere lucrurile de folos din zona Megis pentru afiliație. Și anume, cai, pește, bărci și așa mai departe. Ceea ce nu prea este departe de adevăr, au fost trimiși, însă pentru a fi ținuți în siguranță, deși vor descoperi un mare complot în zonă. Cei doi se despart cu un sărut din partea lui Susan la insistențele lui Roland de a se cunoaște mai bine. Susan îi spune în schimb că nu este posibil acest lucru după ce l-a sărutat și îl roagă pe acesta că atunci când o va întâlni din nou la casa primarului, pentru că evident cei 3 nobili sosiți în oraș vor fi prezentați la primar, să se comporte ca și cum ar întâlni-o pentru prima dată. Roland îi promite că va face astfel și își văd fiecare de drum în noapte cu gândul unul la celălalt. La întâlnirea din casa primarului, cei 3 sunt prezentați primarului și marilor crescători de cai din zonă, cât și celor 3 vânători ai coșciugului, Jonas, De Pape și Reynold. Eldred Jonas fiind conducătorul lor, dar și un pistolar ratat, vom afla noi mai târziu. Cei 3 se prezintă ca și gărzi personale ale primarului. Ronald o întâlnește din nou pe Susan, dar și pe soția primarului, Olive Thorin, care
pare devastată de faptul că nu mai este băgată în seamă, iar Susan este acum în centrul atenției. Lui Roland îi e milă de soția primarului pentru că face o comparație cu mama lui și în acel moment se cam supără pe Susan. După acea seară, un eveniment important este primul clash între cele două grupuri de 3, Roland și prietenii săi și Jonas cu oamenii lui. Moș Crăciun și prietenii săi. Acest eveniment se întâmplă în aceeași seară când au fost prezentați la primar. De Pape, unul din oamenii lui Jonas, vrea să-l omoare pe un puștulică cu probleme la creier din barul local. Acest puștulică se numește Shimi și este ajutor de barman. El varsă alcool pe cizmele lui de Pape. Acesta îl pune pe Shimi să-i lingă cizmele sau îl omoară. În acel moment, intră Cuthbert și spune lui de Pape, acesta este Cuthbert, îi spune lui de Pape să lase în pace pe Shimi. Când de Pape încearcă să întoarcă pistolul către Cuthbert, acesta îl nimerește în deget cu o bilă dintr-o praștie. Cuthbert este foarte bun cu praștia. În acel moment se întâmplă un clasic din westernuri și anume Cuthbert acum e cu praștea țintită spre capul lui de Pape, însă prietenul lui de Pape, Reynolds, intră și îl amenință pe Cuthbert cu pistolul câteva momente mai târziu. Însă ulterior, Alain este cu cuțitul la gâtul lui Reynolds, iar un moment puțin mai târziu vine și Jonas cu pistolul la capul lui Alain. Și evident, ați ghicit, ultimul este Roland cu sulița în coastele lui Jonas. O imagine demnă de râs pentru 3 mari mercenari cunoscuți ca niște duri în Megis. Scena este oprită de șeriful orașului pe nume Avery, care îi invită pe toți la postul de poliție, unde cele două grupuri își cer scuze unul altuia, cu premiza că au început cu stângul și o vor lua de la capăt. Însă, cei 3 eroi ai noștri au citit în ochii lui Jonas că acesta îi vrea morți și știu să se ferească de acum de acest grup. Pentru greșeala sa, Jonas îl trimite pe de Pape pe urmele pe care au venit cei 3 eroi ai noștri, ca să afle cine sunt ei de fapt, pentru că Jonas suspectează că nu sunt ei cine spun că sunt, și anume niște puși trimis să numere lucruri, ca și pedeapsă pentru cine știe ce boacă ne-au făcut. Un lucru important de menționat este că deși Roland este pistolar și practic cei 2 prieteni ai săi sunt, aceștia și-au ascuns armele de foc pentru a nu da de bănuit. De asta nu știu cei 3 vânători ai coșciugului că ei sunt pistolari. Mă rog, bine au făcut pentru că fiind trimiși de tatăl lui Roland pentru a fi în siguranță din fața lui Martin, care se preconizează că era un trădător, un general al omului de bine, John Farson. John Farson este personajul negativ din lumea lui Roland, cel care va pune capăt lumii așa cum se știe ea. Asta aflăm noi, cât și Roland, în următoarele file din carte, că cei 3 sunt trimiși aici de Farson pentru a strânge provizii precum cai, petrol, mașinării din trecut și anume tancuri și pentru a păstra în siguranță globul lui Merlin, globul de cristal roz. Acesta este unul din cele 12 care au existat în trecut. Ăsta e globul. De asemenea, tot în acest timp, Roland începe să se iubească cu Susan pe ascuns. Singurii care știu sunt practic prietenii lui Roland. Apropo, comanda pe care a dat-o Rhea când a hipnotizat-o pe Susan a fost să-și taie părul din cap după ce au făcut prima oară dragoste, presupunând că va face cu primarul Thorin. Încă o dată aici ne arată King că Rhea o urăște pe Susan. Însă aceasta a încercat să facă acest lucru după ce a făcut dragoste cu Roland, dar acesta a fost acolo să o oprească la timp. Totuși, Roland este aproape orb la ceea ce se petrece în jurul lui din cauza la ce e între el și Susan și poate nu ia decizii foarte bune, cum ar fi să transmită acasă tatălui său și afiliației complotul pe care îl descoperă ei acum pas cu pas. El spune că joacă un fel de șah acum, un joc numit Castele cu Jonas, capul celuilalt catet, adică așteaptă să facă celălalt primul pas pentru a nu își arăta cărțile pe față. În fine, între timp de Pape se întoarce cu vești despre cei 3 pentru Jonas și află identitatea reală a catetului nostru. În urma acestor informații, Jonas face primul pas și îl face bine. Oamenii săi de Pape și Reynolds îl omoară pe primarul Thorin, respectiv cancelarul său Kimba Rimmer, și dau vina pe Roland și prietenii săi. Spun că aceștia acționează de fapt la ordinele omului de bine, practic le-a arătat un Uno card, când de fapt ei sunt în slujba acestuia. În dimineața crimelor îi și capturează pe cei 3 cu ajutorul nobililor din oraș, care sunt și ei în cârdășie cu omul de bine. Aceștia sunt duși în pușcăria din oraș, unde Susan și Kushimi îi ajută să evadeze. Susan omorând 2 oameni pe parcurs, foarte curajoasă iubita lui Roland. Practic începe acțiunea după multe pagini de încoace încolo. Roland cu Cuthbert, Alain, Susan și Shimi se regrupează
și dau drumul planului lor de a distruge petrolul adunat pentru omul de bine, cât și a rafinăriei de petrol, de a distruge sau captura globul de cristal și de a omorî oamenii omului de bine trimiși în sprijinul operațiunii lui Jonas. Oamenii erau în jur de vreo 200. Roland, Cuthbert și Alain, pentru că Susan și Jimmy au fost puși să aștepte și să se reîntâlnească după ce reușesc să facă aceste lucruri. Jonas însă, cu ajutorul cotoroanței de rea și globului de cristal, o găsesc pe Susan și o răpesc, în timp ce Roland pregătește o ambuscadă pentru oamenii lui Jonas, cât și pentru Jonas inclusiv. Susan e trimisă înapoi în oraș cu Reynolds, pe când Jonas și de pape, precum și câțiva nobili și alți oameni de-a lui Jonas, sunt până la urmă prinși în ambuscada lui Roland. Aceștia sunt uciși. Roland însuși primește 2 gloanțe în cap, în față de la Roland. Asta pe scurt, deoarece scena e mult mai lungă și foarte satisfăcătoare, credeți-mă. Roland și a lui au băgat spaima în Jonas, pistolarul ratat, trimis în vest. Jonas a fost antrenat de tatălui Cort aparent, care a fost mentorul lui Roland, Alain și Cuthbert. Cort a fost mentorul lui Roland, Alain și Cuthbert. Bun, Roland capturează și globul de cristal al lui Jonas și se uită în el. Vede evenimente din viitor și faptul că probabil el și Susan nu vor mai putea fi împreună vreodată, dar ea va fi în siguranță. Mă rog, ea și copilul lor din burta acesteia, da? Susan e însărcinată cu copilul lui Roland. Surprise, surprise! Văzând acestea, și anume că Susan e în siguranță, Roland își duce planul mai departe și după ambuscada lui Jonas merg mai departe spre a distruge petrolul adunat pentru Farson și oamenii acestuia. Reușesc să facă acest lucru, din nou, scenă faină cu multe detalii, cei 3 reușesc să distrugă tot, să omoare aproximativ 200 de oameni, printre care și nobilii răi trădători din zona Megis, care au omorât și pe tatălui Susan, în fine, îi duce în deșirare, ei scăpând, cățărându-se periculos, oamenii fiind prea mulți, îmbingându-se unii pe alții, ajung în deșirare și deșirarea îi omoară. După ce se întâmplă acest lucru, Roland se uită din nou în globul de cristal și, surpriză, globul cel hain îl mințise înainte și, deși a văzut că Susan era răpită, dusă în oraș, ulterior salvată, mă rog, practic în siguranță, a fost prinsă din nou de gloată. O gloată care a fost condusă de vrăjitoarea noastră Rhea. Această gloată, din păcate, o prinde pe Susan și o arde pe rug, în timp ce Roland vede acest lucru în globul de cristal. Da, o scenă cam dură, îmi pare rău pentru Roland, acum înțeleg de ce plângea când a auzit deșirarea. Roland a fost atât de afectat încât abia a putut fi desprins de glob de cei 2 prieteni ai săi. Aceștia au decis să pornească spre casă, nu au mai mers în oraș, n-au mai făcut nimica legat de ce s-a întâmplat aici. Roland era mai mereu leșinat pe cal. Ulterior, pe drum s-a trezit, însă nu a vorbit deloc cu aceștia până acasă, a fost mereu cu globul în mână, deși nu i-a mai arătat nimic pe drum globul. Bun, aici povestea noastră din poveste se sfârșește, revenim la Roland actual și catetul lui, format din Susana noastră, Eddie și Jake și Billy Bumper-ul Ete. Aceștia îl întreabă dacă s-a mai uitat în globul de cristal după și le spune că da, încă de 2 ori. Odată s-a uitat după ce au ajuns acasă, înainte să-i spună tatălui său de globul de cristal, apoi încă o dată în seara când îi va spune tatălui său de glob. Roland refuză să le spună acum ce a văzut în globul de cristal acea ultimă dată. Apoi, ei își rezumă drumul pe autostradă către Palatul de Cristal din Zare, la care și ajung. Aici îl descoperă pe vrăjitorul din Palatul de Cristal, care de fapt este Martin Randall Flagg, cum își spune acum, sau după cum știți, omul negru. Aici, surpriză, este și omul Tic-Tac, personajul negativ din cartea numărul 3, din Ținuturile Pustii. Dacă țineți minte, atunci nu mai știu ce nume și-a dat Martin, a venit și Lara acolo pe asta să-l ajute să-i omoare pe catetul nostru. Acest personaj Tic-Tac îl bagă în sperie pe Jake, este totuși ucis de Eddie și Susana fără probleme. Roland încearcă să-l ucidă pe Martin cu arma sa, însă aceasta a fost vrăjită aparent, fiind din lumea de mijloc. Marile pistoale legendare ale pistolarului nostru nu pot trage în ceea ce pare a fi inamicul său numărul 1. Dar Roland are un pistol din lumea lui Jake și încearcă cu acesta, însă îl ratează pe vrăjitor, care reușește să fugă. Da, aici e puțin sketchy, marele pistolar ratează. Aparent, de acest pistol s-a speriat Martin și a fugit. Lasă în urmă totuși globul de cristal, același în care Roland se uitase în Megis, dar și acasă. Acum, nu le povestește companionilor lui, ci le arată în globul de cristal ce s-a întâmplat ultima dată când s-a uitat în acesta, când avea 14 sau 15 ani. Bun,
Prietenii lui Roland intră practic în glob și văd cu ochii lor evenimentele dintr-o seară din camera mamei lui Roland, unde Roland intră cu intenția de a veni la pace cu mama sa care a fost infidelă tatălui său, vrăjită cel mai probabil de Martin. Aceasta era și intenția ei, însă ultima dată când s-a uitat în glob, acesta i-a arătat lui Roland că acolo o va aștepta nu mama lui, ci vrăjitoarea rea care va încerca să-l omoare. Ceea ce parcă se și întâmplă, sau cel puțin asta vede Roland pentru moment și trage cu arma. Însă, păcălit încă o dată de glob, Roland nu o omoară pe rea, ci o omoară pe mama sa, care nu venea cu un cuțit spre el, ci cu un dar o curea. Globul era în camera mamei sale și îi vorbi lui Roland cu vocea lui Rea, care îl blestemă și îi spusese că și-a dus planurile la bun sfârșit. Aparent, Rea îi vede în acel moment pe cei 4 prieteni ai lui Roland care asistă la această scenă din trecutul său și îi avertizează că toți prietenii lui Roland sfârșesc morți. Când s-au trezit din viziune, nu mai erau în palat, ci erau din nou pe calea grinzii, cea pe care o căutau. Roland le dădu din nou opțiunea să nu meargă cu el în căutarea turnului pentru că e periculos și de această dată își alege prietenii în schimbul scopului măreț pe care îl are. Însă Eddie, Susanna și Jake nici nu vor să audă, ci vor să continue drumul către Turnul Tunecat. Așa se termină cartea a 4-a din seria Turnul Tunecat. Catetul nostru merge mai departe. Cred că cei care au citit cărțile în trecut sau știu ceva despre serie vor înțelege ce am povestit eu aici, deși sper să facă sens și pentru cei care nu au citit deloc cartea și sunt aici doar pentru a afla mai pe scurt ce s-a întâmplat. Ne vedem la cartea numărul 5. Vă salut!